Bună ziua, doamnelor și domnilor, sunt Cristina Munteanu, bun găsit, bun regăsit la Publica. Tradiția este cea mai frumoasă îndeletnicire atunci când suntem legați de istoria locului nostru. Mă bucur să știu că la Pitești, în acest sfârșit de săptămână, tradiția se renoadă. Ei bine, Primăria Municipiului Pitești și Consiliul Local, prin Centrul Cultural Pitești, organizează a 12-a ediție a unui festival tradițional. Festivalul Național de Muzică Lăutărească Veche Zavaidoc, mai exact în zilele de 25 și 26 noiembrie. Cum spuneam, tradiția este cea mai frumoasă îndeletnicire, prin urmare, să vorbim despre tradiție. Astăzi am invitat-o pe directorul Centrului Cultural din Pitești, cea care se ocupă direct de acest festival, Carmen Salub. Bine ai venit, Carmen! Bine te-am regăsit, draga mea! Mă bucur că, uite, ai făcut un pic de timp, deși suntem în ajunul acestui festival foarte important pentru Pitești și ai venit pentru telespectatorii noștri. Poate că pe ultima sută de metri, vor mai găsi bilete la aceste spectacole ce ne duc, ne circumscriu în toată România, iată, într-o hartă a tradițiilor de muzică veche. Așa este, Cristina, îți mulțumesc pentru invitație. Într-adevăr, pregătirile pentru festivalul Zavaidoc sunt, așa cum bine spui, pe ultima sută de metri. Mă întrebai dacă mai sunt bilete doar pentru ziua de sâmbătă, pentru 25 noiembrie. Pentru duminică, la Gala Laureaților, au fost epuizate toate biletele. Deci da? Va fi cu casa Iată închisă. Că interesul este foarte mare. Da, dacă se grăbesc cei interesați și mai ales iubitorii genului, mai pot prinde bilete doar pentru sâmbătă. Carmen, chiar te-aș întreba înainte, pentru că astăzi dedicăm cea mai mare parte a timpului acestui festival, chiar te-aș întreba din perspectiva omului care face, ești jurnalist de formație, da, dar lucrezi la Centrul Cultural și ai pus bazele acestui Încă centru. Încă din 2007 asta sunt vreau la Centrul să spun. Cultural. Ai Pitești. 10 ani de când ești acolo. Și iată că îmi spui, se întâmplă festivaluri, au loc festivaluri cu casa închisă. Am observat acest lucru nu numai la voi, nu numai la filarmonică, ci și la teatre, la Casa de Cultură a Sindicatelor, unde vin trupe de teatru din afara orașului. Deci iată că lumea începe să simtă din nou atracția. Mai și ales mai ales pulsul scenei. Lumea exact s-a cam săturat. Ai observat să stea asta? La televizor, da, s-a săturat doar să stea în fața micilor ecrane. Lumea își dorește cumva să și socializeze, pentru că este și un motiv de socializare, să se distreze cu adevărat, să simtă pulsul și al publicului, este acel suflet al publicului pe care îl simți foarte bine atunci când mergi într-o sală de spectacole, este altceva, rezonezi altfel, simți altfel, percepi altfel tot ceea ce se întâmplă pe scenă și altfel ți se transmite acel festival, acel eveniment de pe scenă, văzând pe viu actorii, artiștii care evoluează, care pun suflet, emoțiile se transmit într-adevăr și prin televizor, dar este altceva când ești acolo, se creează acel suflet colectiv împreună cu actanții, da, și cu publicul, este o altă atmosferă, este o altă vibrație. Mă bucur că începem să simțim vibrația din nou și ne întoarcem în sălile de spectacole. Asta este scăparea noastră, da, ca oameni, da, ce ne formăm în interiorul nostru până la urmă. Socializarea și empatia asta culturală nu poate decât să ne înalțe. Dar este și un motiv, cum spuneam, pentru ca voi, cei care sunteți organizatori, parcă să lucrați și mai bine. Așa este, ne-am mobilizat întotdeauna, să știi că evenimentele ne fac să cele ne mobilizăm. Cele care reușesc mai ales. Da, da? Noi ne mobilizăm de fiecare dată pentru orice eveniment, de mai mare sau de mai mică anvergură. Să nu crezi că la o expoziție stăm așa prea liniștiți. Nu, ne punem în mișcare, îi mobilizăm pe colegii care au competențele să panoteze, să invite public, să invite pe artiștii care trebuie să vorbească. Deci toată lumea este implicată în orice eveniment, mai mare sau mai mică amploare, dar mai ales la festivalul Zavaidoc, este manifestarea emblematică a municipalității și, așa cum bine spuneai, cea care ne-a fixat cumva pe harta evenimentelor de amploare ale României. Este un festival național de muzică lăutărească veche, un festival care și-a propus să revigoreze acest gen extrem de gustat, dar extrem de dificil, care este muzica lăutărească. De multe ori, cei care sunt mai puțin avizați o și confundă. De aceea s-a renunțat la acea formulă combinată pe care o aveam de folclor și muzică lăutărească, atât la probele de concurs, cât și la invitații în recital, și acum festivalul merge pe drumul lui normal pe muzică lăutărească. Iată că aveți public format din cunoscători, probabil cei care au epuizat biletele, și e foarte bine că ne faci această precizare pentru cei care nu suntem cunoscători. Diferența între folclor și muzica lăutărească, da, într-un fel, și pentru cei tineri,
care își doresc să cunoască. Într-adevăr, folclorul este puțin diferit. Sigur că filonul este tot din folclor, pentru că să nu uităm ce este muzica lăutărească. Este acea muzică a anilor 20, a început să se cânte cumva pe la periferie, atunci când veneau lăutarii de la țară încă îmbrăcați în haine tradiționale, după care au început să cânte prin acele taverne, acele cârciumioare, au început să îmbrace hainele de oraș și iată că așa au apărut lăutarii vestiți, acea generație extraordinară cu fărămiță, lambru, zavaidoc, siminică și așa mai departe. Am avut și alți lăutari care au continuat acest gen, să nu uităm Romi Capuceanu, Gabi Luncă, dar să nu uităm și de generația nouă, de garnitura această nouă de artiști, de interpreți, de muzică lăutărească. Într-adevăr, genurile se schimbă, genurile evoluează. Evident. Este această muzică de petrecere până la urmă și este cântată și este cântată foarte bine de artiști mai tineri, dar artiști care deja au notorietate, motiv pentru care, și dacă îmi permiți, aș vrea să spun și invitații în recitaluri, pentru că noi așa de fiecare dată festivalul Zavaidoc are o parte de concurs. Concursul va avea loc sâmbătă 25 noiembrie de la ora 18 la Centrul Multifuncțional Pitești, cum deja se știe și deja bine ai spus. Dar fostul cinema, să spunem, fostul cinema București, pe cinema, scuzați, da, București. Cinematograful București, actualul sediu al Filarmonicii Pitești, exact. Iubitorii muzicii, toată lumea cunoaște unde este sediul Filarmonicii. Deci acela este Centrul Multifuncțional Pitești. Bun, deci festivalul are concurs sâmbătă, urmat de recitaluri și duminică acea gala laureaților sau festivitatea de premiere a câștigătorilor și o altă parte de recitaluri. Iar sâmbătă, după febra concursului și... Și poate ne vorbești puțin despre cei care se înscriu în concurs. Sunt tineri, aveți și pe segmentul tânăr? Conform regulamentului de organizare a festivalului, vârsta este peste 18 ani. De ce? Chiar regretata Marioara Murărescu a impus această condiție, tocmai în ideea că muzica lăutărească este un gen mai dificil de abordat, de cântat cu acele inflexiuni și care nu poate fi cântat decât cu o voce ceva mai matură, o voce formată. Experimentată. De aceea, condiția de vârstă este peste 18 ani. Limita superioară nu există. Și probabil și tematica nu este pentru cei foarte tineri. Da, sigur. Da, așa este. Probele de concurs, este bine că reluăm... care sunt probele de concurs, o piesă de muzică din repertoriul lui Zavaidoc, fără acompaniament, astfel încât juriul să-și dea seama de calitățile vocale și artistice ale fiecărui concurent. A capela. Și o altă piesă de muzică lăutărească, autentică, cu acompaniament. Acompaniază atât concursul cât și recitalurile, taraful Marin Alexandru. De ce am optat? Iată o noutate pentru acest an, a 12-a ediție a festivalului Zavaidoc, deci vă dezvoltați și vă... În fiecare an aduceți, iată, o îmbunătățire, aș putea așa să spun. Așa este. Am optat să vină un taraf profesionist. Nu că până acum n-am fi avut taraf profesionist, dar am optat să aducem și altceva. Taraful Marin Alexandru are notorietate, acompaniază tot felul de artiști foarte cunoscuți, atât pe scene din țară cât și peste hotare. Au acceptat, bine că i-am anunțat din timp și și-au făcut loc în agenda să vină la Pitești, astfel încât și taraful Marin Alexandru în sine reprezintă un spectacol și un eveniment inedit. Iată că ne onorează, vor acompania atât concurenții, dar și invitații în recitaluri. Iar după concursul care va avea loc sâmbătă, vor urma recitaluri susținute de ansamblul de copii Zavaidoc, îi chemăm și pe ei pentru că sunt copiii noștri, ei urmează cursul de dans popular desfășurat de doamnele profesoare Carmen Ionescu și Corina Barbu la Centrul Cultural Pitești, este ansamblul Centrului Cultural Pitești. Ei sunt cam 60-70 de copilași, dar bineînțeles pe scenă îi vom selecta pe cei mai mari, pe cei care au acele aptitudini artistice și mai multă experiență, formate, mai multă experiență, da? După care vor evolua Mirela Năsturică, iar e o interpretă tânără, dar foarte cunoscută în domeniu. Nicușor Boieru și vor încheia seara de sâmbătă Ana Maria Stoian și Marian Mexicanu. Da. Înțeleg. Deci sunt nume foarte cunoscute în domeniul lumea muzicii lăutărești. Da, și de petrecere, evident. Iar duminică, 26 noiembrie, bineînțeles, tot de la ora 18, tot la Centrul Multifuncțional, a doua zi de festival, unde vom asista la Gala Laureaților, festivitatea de premiere, îi vom vedea pe câștigătorii trofeelor Zavaidoc, dar și recitaluri susținute de grupul Zavaidoc, coordonat de maestrul Valentin Grigorescu, profesor de
Canto Popular în cadrul Centrului Cultural Pitești și acest grup s-a format tot în cadrul Centrului Cultural Pitești și evoluează la toate evenimentele emblematice ale municipalității. Au fost invitați și la televiziunile specializate, atât locale cât și naționale. Deja ei s-au făcut remarcați și s-au profesionalizat și mai ales au și repertoriul, da? Au și repertoriul lui Zavaidoc. De asemenea, vor mai evolua Cornel Cojocaru, Mihaela Staicu și va încheia seara magistral maestrul Ionel Tudorache, cel care cântă încă acea muzică lăutărească veche, acea muzică cu izul anilor 20, muzica specifică. Da, este foarte important de spus câte ceva telespectatorilor care știu despre Zavaidoc. De ce sau cum? Hai să vorbim puțin despre cum am ales să ne reprezinte acest festival. Niciodată nu-i destul să spunem, deși suntem la a 12-a ediție, de ce Zavaidoc este o emblemă. Mi-aduc aminte într-un interviu cu un mare rapsod al nostru și numai rapsod, Tudor Gheorghe, ne spunea că în Argeș este cea mai muzicală sau cea mai frumoasă sau mai melodioasă muzică lăutărească din de pe tot teritoriul României. Așa este, mai ales să nu uităm că aici este bazinul unde se cântă, de unde a pornit muzica lăutărească, zona de sud a țării. Chiar ne și dorim să-i dăm acea dimensiune internațională sau măcar balcanică festivalului, să invităm, dacă nu în concurs, măcar în recitaluri pentru început, soliști, interpreți de muzică lăutărească din Serbia, din Bulgaria, și acolo o muzică extraordinară. Și da, sigur, lăutărească prin este cumva asemănătoare prin proximitate. Și cu muzica noastră. Exact, exact, da. Dar Zavaidoc s-a născut la Pitești, să nu uităm. Asta vreau să spunem, o scurtă istorie. În 1896, deci Zavaidoc a fost piteștean, considerat un lăutar extraordinar. Da. Zavaidoc este, bineînțeles, un pseudonim, un nume de scenă, care provine de la acel cuvânt zavaidoacă, însemnând năbătăios. Pentru că era o fire mai pătimașă și năbădăioasă, așa cum știm. Da. A cântat, are aceste melodii de neuitat pe care noi le tot impunem în regulamentul concursului pentru probele de concurs, astfel încât, într-adevăr, este considerat unul dintre cei mai mari lăutari interbelici ai României. Da, iată că este foarte bine că ați pornit. A 12-a ediție, fiecare dintre ce, de la început până acum, a avut ceva special și... Sigur că de da, la, ești de la a doua ediție, frumos. Nu-i așa? De la a doua ediție, cred că ai venit, dacă spui că da, 10 da, ani. Din 2007, da. Din 2007. Da, deci am acoperit mediatic în fiecare an, fiecare ediție, cu mare și plăcere. Cum l-ai simțit că evoluează acest festival? Iată că îmi spui și o să vorbim imediat că vreți să-i dai și o dimensiune... regională și internațională. Balcanică, da, da. Da. Deci cum a evoluat? Ai văzut evoluția acestuia? Sigur că da. Încă de la început pot spune că prima ediție a fost una foarte reușită, după care a continuat și de fiecare dată festivalul vine cu noutăți atât prin concurenți, dar și prin invitații în recitaluri. Deci pot spune că fiecare ediție a fost la fel de frumoasă, la fel de reușită. Chiar nu pot să zic una a fost mai bună ca alta, nu, pentru că fiecare a fost unică, a avut specificul ei. Deci eu zic că fiecare ediție a festivalului Zavaidoc a fost reușită, a fost pe gustul iubitorilor muzicii lăutărești și chiar a rămas așa în arhiva Centrului Cultural, pentru că sunt acolo postate pe site-ul Centrului Cultural la arhiva video. Ceea ce vreți să faceți, probabil anul viitor, o ediție mai amplă, regională, balcanică, deja cred că ați început să... Este dorința mea să vedem cum se este va concretiza, da? Nu pot promite că la anul va fi balcanică, ne dorim, este în perspectivă, pentru că noi sperăm ca acest festival să aibă viață lungă, oricine va veni de acum încolo la Centrul Cultural Pitești, sper să continue acest proiect al festivalului Zavaidoc, să evolueze frumos, astfel încât lumea să se bucure de acest festival, să aștepte luna noiembrie, mijlocul sau finalul lunii noiembrie, cu plăcere atât cei care doresc să se înscrie, aspiranții la premiile festivalului Zavaidoc, dar și cei care doresc să-i vadă, să-i asculte pe interpreții acestui gen de muzică. Muzica lăutărească este un gen dificil, un gen mai rar și nu prea auzi abordat așa cam peste tot. Este toate pentru cunoscători, într-un fel. Festivalurile în general au folclor, da, într-adevăr, da. Folclor este frumos, dar muzica lăutărească este total la parte, ține de specificul nostru și este o datorie cumva de suflet ca noi să păstrăm acest festival. Și aș vrea să nu se confunde niciun caz cu curentul acesta nou, e adevărat, al manelelor, nu are legătură sau dacă are legătură sunt doar legături de proximitate, deci nu are nicio legătură, este un curent vechi, este un curent istoric, aș putea spune, în muzica tradițională din Argeș. Așa este, și evoluează din muzica lăutărească, unii mai puțin pricepuți au început să facă tot felul de adaptări
nefericite și iată cum s-a și demonetizat până la urmă acest termen manele. Ce a însemnat și maneaua, unde s-a ajuns. Da, exact. Sigur, la origine era cu totul din altceva. Din Dobrogea cu geam paralel și acum s-a ajuns la altceva și este atât de ușor să spui manele. De da, fapt, să pui etichete. Nici n-aș spune manele, acest gen care se cântă. Este o aiureală, este un gen haotic total și fiecare îl cântă după ureche, fără studii, fără a cunoaște foarte mult nici muzică lăutărească, nici folclor, nici nimic. Este ceva, o improvizație și noi ne ferim de improvizații. Deci se va cânta numai muzică lăutărească. Așa cum romanța a rămas la noi, iată muzica lăutărească rămâne și sunt critici de muzică ce vorbesc în termeni extraordinar de elogioși, dacă pot să nu fac un pleonasm. Așa este. Despre ce înseamnă... Muzica lăutărească este muzica cu mesaj, este o muzică de ascultat. Nu se dansează neapărat pe muzică lăutărească, este o muzică aceea a sufletului în care ne regăsim cu toții, bineînțeles, cei care au o anumită experiență de viață și chiar aș vrea să punctez aici programul festivalului ne aparține nouă Centrului Cultural Pitești în totalitate, compartimentul cultural artistii din cadrul Centrului Cultural Pitești, unde lucrează persoane avizate în domeniul muzicii, au stabilit care sunt invitații în recitaluri. Bineînțeles, eu mi-am dat acordul, mi-asum în totalitate și programul și regulamentul, dar este o precizare de făcut. Da. Cine este, cine face parte, sau juriul? Juriul, Este iar o întrebare... Sigur, se întreabă și de respectatorii, sunt oameni foarte de specialitate? Da, bineînțeles, ca de fiecare dată. Niciodată nu ne-am permis să facem rabat de la regulament în juriu. Sunt invitate doar persoane avizate în domeniul muzical. De data aceasta, ca și anul trecut, am optat pentru o formulă mai restrânsă de juriu, doar 3 persoane. Președintele juriului este domnul Adrian Grigoraș, care este și dirijorul Orchestrei de Folclor a Radiodifuziunii Române, iată București. Nume, da. Iată un nume foarte mare. Și alți membri ai juriului, domnul Alin Pavelescu este interpret de folclor, a participat chiar și la Toamna Pitești, n-a venit așa de drag să ne și cunoaștem, a și susținut un recital folcloric și dânsul este directorul Centrului Județean pentru Conservarea și Promovarea Culturii Tradiționale din Vâlcea. Și un alt membru al juriului este doamna Daniela Iordache Cernea, profesor de canto popular la Liceul de Muzică din Ulipatii, de asemenea un bine cunoscut și îndrăgit interpret de folclor, cel puțin din zona Argeșului, dar are și notorietate națională, doamna exact. Daniela Iordache Cernea. Exact, asta spun că iată un juriu profesionist. Un juriu format din avizați. Sper că i-am făcut și nu numai curioși, sper că i-am făcut și doritori să mai prindă cele câteva bilete ce sunt la vânzare la Centrul Cultural pentru gala din 26. Pentru concursul din 25, că pentru, la gala pentru s-au epuizat cu atât mai biletele. Mult. Deci gala este epuizată, concursul din 25, acolo mai sunt bilete. Pentru cei care doresc să guste, să afle care este parfumul muzicii lăutărești, o pot face, iată. Și se simte mai ales febra concursului. Concurenții se știe, sunt chiar dacă sunt unii învățați, unii dintre ei sunt învățați cu scena, mai participă și la alte festivaluri, alții poate vin pentru prima dată să-și încerce norocul, dar este o emoție extraordinară, chiar se simte acea febră a concursului. Chiar văd că ceea ce faceți place foarte mult și acum am să dezavoiesc, deși nu-i de dezavoiat, că toate telespectatorii, unii dintre dumnealor știu, alții nu, că am mai spus, Carmen este jurnalist și parcă te văd mai implicată în dimensiunea asta culturală decât te văd implicată și în cea a jurnalismului, evident, dar văd că ai trădat un pic. Nu am trădat pentru că eu, sau cum consider tu, depinde cum privim lucrurile, cum le abordăm. Dar este cea mai frumoasă parte a jurnalismului. Jurnalismul cultural este un să spun așa, o regină a jurnalismului. Jurnalismul e frumos dacă îl faci cu profesionalism și dacă tu chiar crezi în ceea ce faci și îți place. Dar nu am trădat jurnalismul pentru că eu fiecare eveniment pe care îl organizăm la Centrul Cultural Pitești împreună cu mica noastră și inimoasa noastră echipă, da. Îl mediatizez. A doua zi, a treia zi, cum avem timp, dar de regulă cam imediat sau chiar și în aceeași zi îl mediatizăm, realizăm textul împreună cu colegii mei, facem montajul și se postează atât pe site-ul oficial al Centrului Cultural cât și pe pagina de Facebook. Deci da, și ajung acum, hai să spun și asta, și ajung și în televiziuni și în redacțiile colaboratorilor pentru a fi difuzate și a fi promovată activitatea culturală din Pitești. Da, pentru că noi funcționăm și ca un birou de presă de unde diseminăm informațiile, le puteți prelua toți cei interesați, pot prelua și fotografii, pot descărca materiale video. Bun,
Acum, dacă am vorbit puțin despre, am spus, în economia timpului nostru, avem, iată, un sfert de oră pentru festivalul Zavaidoc, dacă profit de faptul că ești aici, pentru că vreau să reamintim telespectatorilor că există un centru cultural în Pitești care, iată, are foarte multe activități. Mă uitam, de pildă, pe site-ul vostru, numai luna noiembrie am numărat cel puțin 15-20 de activități culturale. Aici, la Centrul Cultural, există trei activități permanente. Revista, una dintre revistele cele mai bune, vorbesc de reviste literare, este Argeș, revista Argeș, și este Argeș, făcută, da, de Centrul Cultural, revista Argeș. Apoi aveți o cafenea literară pentru toți cei interesați de poezie, literatură, de tot ce înseamnă creație literară, da. Și critică literară, să nu uităm că avem printre cei mai buni critici. Așa este. Critici literari. Și în paginile revistei Cafeneaua Literară semnează criticul literar Marian Barbu. Dacă citim un articol, o critică literară, nu mai putem lăsa revista până nu epuizăm articolul dumneavoastră. Așa este. Așa este. Și aș mai spune că aici funcționează de asemenea grupul Folk 620, da, înființat cu ocazia împlinirii a 620 de ani de atestare documentară a municipiului Pitești. Este un cunoscut al nostru, Tiberiu Hărăguș, evident un om extrem de talentat, care este și referent. Și cantautor, și cantautor, are și creații proprii, cântă, un pedagog extraordinar. De aceea îi spun eu inimosul Tiberiu Hărăguș. Vreau să spun că el organizează în fiecare zi, începând de la ora 8 și jumătate până la orele 16:30, cursul de chitară. Atât, deci se ocupă și de cei care vor să studieze, deci faceți chitară, și cursuri, dar și vocea. Cursuri de chitară. Haideți să spunem, da, să spunem încă o dată telespectatorilor ce ofertă, ce paletă aveți la Centrul Cultural și pentru cei care doar doresc să participe la evenimente, dar și pentru cei care chiar își doresc să se duce simțul estetic sau alt tip de simț. Și chiar putem transmite și o invitație către formatori, cei care doresc să organizeze cursuri la Centrul Cultural Pitești, fie sub egida noastră, fie ca asociații și noi să îi găsuim. Ni se pot adresa, tocmai acum suntem în curs să mai amenajăm și alte săli multifuncționale, astfel încât noile cursuri, dar și cele pe care le avem, să se desfășoare mai bine și să aibă chiar mai multe ore. Și așa cum spuneai, pe lângă cursul de chitară, avem curs de canto popular, susținut de maestrul Valentin Grigorescu, cursul de dans popular, cu doamnele profesoare Carmen Ionescu și Corina Barbu, cursul de engleză, susținut de engleză și pian, așa de frumos, frumos intitulat Engleza pe portativ, susținut de doamna Ilzi Sora. Asta este ceva inedit. Da, dar inedit, dar este de vreo 5 ani la Da, nu este inedit, Pitești, în sensul că se face engleză și pian deodată. Este și sub forma jocului, engleza pe portativ, iată. Asta, în sensul ăsta am spus, da. Da. Știu că și aveți și copii. Li se adresează în special copiilor, copiilor mai mici, iar un curs de pian pentru copiii mai mari și pentru tineri este cursul de pian susținut de doamna Clementina Dionisie și tot așa are un generic frumos, Prietenul meu pianul. Pe lângă acestea, mai avem curs de arte marțiale cu trainerul Tiberiu Tănase. De 2 ani de zile derulăm un curs de balet și gimnastică ritmică cu doamna Nicoleta Andrei, o antrenoare extraordinară, care chiar ne-a venit acum și cu trofeul balcanic de la Buzău, face performanță, are foarte multe fetițe talentate, își cultivă aptitudinile acolo și chiar participă la concursuri naționale și vor și mai departe, au ambiții foarte mari. Da. Dans de societate cu Alfred Șip și Corina Șip, coreografii, da, de talent naționale și internaționale. Sunt foarte cunoscuți deja, îl știi, da, ține minte, am crescut cu ei aproape, ne gândim, da, la dansul florilor. Da, e așa o tradiție a Piteștiului din nou. Dansul de societate, Piteștiul este un centru foarte puternic și pentru acest tip de dans de societate, street dance, dans sportiv, deci ei organizează mai multe cursuri pe mai multe paliere. Într-adevăr, organizăm și cursuri, dar și găzduim. De exemplu, este o asociație care ne-a propus să vină cu un curs de studiu al budismului, introducere în budism, și vreau să spun, Alexandra Grigorescu se ocupă de acest curs. Vreau să spun că a prins foarte bine, vin foarte mulți tineri și adulți și mai puțin tineri, este un fel de dezvoltare personală. Și la acest curs și-au manifestat dorința să participe și elevii, o clasă întreagă împreună cu profesoara, de la un colegiu din Pitești. Așa că iată cum prind tot felul de cursuri, până la urmă fiecare curs înseamnă o dezvoltare personală. Exact. Ați avut, că aveți o galerie de imagini foarte bogată pe site-ul Galeria Foto, da. Galeria Foto, și de aici sigur ne-am luat și noi informațiile. Știu că luna asta ați avut foarte multe activități în noiembrie.
Ați avut chiar simpozioane cu teme religioase și teologice? Acestea sunt la sufletul meu. Cum spuneam, îmi plac și cursurile de dezvoltare personală, dar și aceste simpozioane, conferințe, prelegeri, colocvii, unde avem invitați care susțin prelegeri pe teme de larg interes general. Este o încântare să interacționez cu dumnealor, să-i ascult. Recent am avut două acțiuni organizate în colaborare cu Clubul Român-Arab de Cultură și Presă, un club al cărui membru fondator este jurnalistul palestinian Ahmed Jaber și care ne propune periodic diverse teme de simpozioane. A dus-o în luna octombrie pe doamna Mioara Roman. Da. Într-un proiect, un succes, un da. Proiect extraordinar sub genericul Cultura Violenței și Violența Culturii. Într-adevăr, o prelegere foarte interesantă, susținută de doamna Mioara Roman în completare cu jurnalistul Ahmed Jaber. Iar acum, în luna noiembrie, Ahmed Jaber a revenit sub acest proiect cu un dialog intercultural, avându-l invitat pe Oreste Teodorescu. Din nou, un nume foarte cunoscut. Sunt niște simpozioane foarte plăcute. Sunt simpozioane foarte plăcute, într-adevăr, și înțeleg că și în următoarea perioadă aveți niște surprize la Centrul Cultural. Pentru luna decembrie, chiar astăzi, vorbeam cu doamna Paula Romanescu să vină să ne vorbească pe o temă aleasă de dumneaei. Încă lucrăm la programul pe luna decembrie și vom reveni cu noi informații. Într-adevăr, avem foarte multe evenimente programate în luna decembrie, dar să nu uităm că acum, pe acest sfârșit de săptămână, 24, 25 și 26 noiembrie, avem și o expoziție națională de păsări de rasă, organizată în colaborare cu Asociația Crescătorilor de Animale și de Păsări de Rasă. Domnul Manuel Tic se ocupă, dânsul este motorul acestor evenimente, este cea de-a șasea ediție pe care o organizează, cea de-a treia sau a patra care vine la Centrul Cultural Pitești, astfel încât tot complexul expozițional, Casa Cărții, va fi plin de tot felul de creaturi frumoase. Copiii cred că vor fi foarte bucuroși să vină să vadă. Și nu numai copiii, sunt foarte mulți colecționari și foarte mulți iubitori. Da, și ce ne-a spus tot dumnealui, că este prima ediție, deci în cadrul acestui eveniment organizează prima ediție a expoziției porumbeilor voiajori și chiar vin crescători și pasionați în domeniu din Turcia și din Bulgaria să-și expună, mă rog, creaturile. Trebuie mai spune o dată perioada. 24, 25, 26 deci în acest noiembrie. Weekend. În acest deci weekend. La Casa Cărții în acest weekend. Complexul expozițional Casa Cărții. Complexul expozițional. Începând parter, etajul 1, etaj 2, zona expozițională. Iată foarte multe activități pe care le derulați și pe care le aveți în vizor și pentru săptămâna viitoare. Să nu uităm de concursul de fotografie. Te rog, spune-ne și despre concursul de fotografie. Da, în această perioadă, începând cu 15 noiembrie, 15 decembrie, organizăm concursul municipal de fotografie sub genericul Piteștiul meu și are ca temă monumente și clădiri reprezentative din Pitești. Asta este într-adevăr foarte interesant. Da. Noi așteptăm pe toți cei interesați să se înscrie. Fișa de înscriere și regulamentul oricum se găsesc pe site-ul Centrului Cultural Pitești. Dacă nu pot veni direct, se înscriu la noi, dar trebuie să aducă o mapă în care să conțină un CD cu 5 fotografii, da, la această temă, clădiri și monumente din Pitești, dar să le și printeze, să vină cu ele și pe hârtie, pentru că noi vom realiza o expoziție de fotografie în holul primăriei municipiului Pitești. Vernisajul va avea loc pe 15 decembrie, ora 12, iar pe 14 decembrie vom anunța câștigătorii. Juriul va delibera și până atunci îi așteptăm pe toți cei interesați, toți doritorii, toți amatorii de artă fotografică, pentru că acest concurs nu și-a propus odată să stimuleze arta. Nu are nicio limită. Nicio limită de vârstă. Deci creație artistică. Ne dorim, pe lângă stimularea creativității, să obținem cu adevărat pentru arhiva foto a primăriei municipiului Pitești și a Centrului Cultural Pitești imagini artistice pe care să le putem folosi în promoționale ulterioare, calendare și agende ale municipalității. Înseamnă că dau și drepturile de autor. Și avem și premii, da? Avem și premii. Dacă obțin premii, înseamnă că își dau și drepturile de autor. Este foarte bine că este un concurs de creativitate și nu numai creativitate, și de identificare a lucrurilor frumoase din oraș. Că avem, mai avem suficiente locuri ce ne pot aduce aminte de tradiție. Și avem, trebuie... și depinde de perspectiva în care fiecare artist, fotograf sau amator le vede și le percepe. De altfel, vreau să spun că mulțumesc foarte mult că și
Antena 1 Pitești intenționează să fie partener într-un proiect pe care îl vom avea chiar de zilele Piteștiului, tot cu expoziție de fotografie, de această dată expoziție de fotografie făcută de o asociație fotografilor profesioniști din România și așteptăm cu interes. Și este o expoziție ce pleacă în toate centrele mari din țară și ne bucurăm că și Piteștiul a fost ales, așa încât vom fi parteneri în acest proiect. Și vă mulțumesc pentru inițiativă. Da, da, și o să găzduim acel eveniment, acea expoziție, abia îi aștept și eu, va fi o încântare să avem atâtea lucrări. Știu acolo. Că nu mai avem foarte mult timp, mai avem câteva minute, însă urmează un an extrem de important pentru fiecare dintre noi români. Urmează anul centenarului. Da. Și convinsă sunt că te-ai gândit deja, aveți deja o agendă de activități. Acum dacă ne poți spune câte ceva, dacă nu, măcar liniștește-ne că sunt. Avem propuneri deja, sunt pe hârtie. Cred că e foarte greu să decideți. Da, se vor derula clar în perioada octombrie-decembrie 2018, dar noi centenarul îl vom marca și prin revista Restituiri, revista documentă a Centrului Cultural Pitești, Restituiri Pitești, avem unde și avem cu un ce? Colectiv de istorici, da. Coordonat de Marin Toma, doctor în istorie. Să nu uităm că aici lângă noi se află, din păcate, dar iată, de data asta, din fericire și un loc extrem de important pentru istoria noastră, închisoarea de la Pitești, da, nu-i așa? Da, și probabil că de trist amintire, un adevărat. Simbol trist al Piteștiului. Un simbol trist, dar da. Este un simbol pe care trebuie să ne-l asumăm, trebuie neapărat asta să ne-l asumăm, că asta înseamnă responsabilitatea și asta ne este istoria. Și da, iată că deci în această revistă vom avea prilejul să aflăm lucruri interesante. Ca de fiecare dată, este o revistă cu apariție trimestrială, iar pentru centenar avem evenimente speciale care se vor derula în perioada octombrie-decembrie 2018. Atât invitați special, cât și membrii ai Clubului de Istorie Arman Călinescu din cadrul Centrului Cultural Pitești își pregătesc o serie de prelegeri sub genericul Piteștii și Marea Unire. Deci iată, îți mulțumesc foarte mult pentru toate informațiile pe care ni le-ai dat. Sunt convinsă că ai și altele. Din păcate, timpul nostru a expirat. Sunt multe de vorbit. Sunt multe de vorbit. O să vedem care sunt reacțiile pe care le veți obține după festivalul Zavaidoc. Ne dorim succes pentru că este un festival al nostru, al piteștenilor. Vă doresc putere de muncă. Mulțumim, da? Și să fiți alături de noi, să îl mediatizăm la cote înalte ca de fiecare dată și vă așteptăm să ne fiți alături și la alte evenimente, așa cum ați făcut-o și până acum, și să mediatizați cu același profesionalism. Mulțumim foarte mult încă o dată, doamnelor și domnilor, aceasta a fost Publica, emisiunea în care am avut o invitată pe directorul Centrului Cultural din Pitești, doamna Carmen Salup. Să aveți o zi frumoasă, ne reîntâlnim săptămâna viitoare la Publica. La revedere! La revedere!